Salutare și bună ziua la toată lumea! Numele meu este Sori și ăsta este un episod din League of Legends în care jucăm cu Timo. Jucăm Timo! Jucăm Timo. Să vedem. Înainte de... Da, trebuie să merg top. Înainte de a începe acest episod, vreau să vă spun... Ha, dacă credeți că o să spun să lăsați un like, puteți să lăsați, nu mă supăr, dar vreau să vă spun să lăsați o părere în comentarii. O părerea voastră în secțiunea de comentarii, să știu dacă fac ceva greșeli, dacă nu, să mă corectez, pentru că mă ajută foarte mult opinia voastră. Ăla crede că iau. Da, Lesin ăsta e cam... Deci ăsta e cam disperat. Pam, Timo. Haha. Ok, vine broasca. Nioai. Hai bă, Lesine. Mai dau câteva hituri. Cu plăcere. Fai, ce bine că e și Blitz. Hai să... Bă, meciul ăsta pare greu, dar nu e imposibil, deoarece nimic nu e imposibil. Totul e posibil. Trebuie să încerci. Bravo, Blitz. Sincer, n-aveam nevoie de acel minion. Bine că l-ai luat tu. Haha, l-am făcut. Ce am scăpat. Bun. Oh my god. Oh my god. De ce? Băi, oameni răi, de ce? Aia e clar, meciul este pierdut. Nu mai avem ce face, asta este. Se mai întâmplă. L-am crescut puțin pe Blitz, dar n-ar trebui să fie asta o problemă. Este o problemă că n-a zis midul SS și normal, a murit. Bravo, Yasuo. GJ, Yasuo. Ăla va muri. Bă, n-a murit. Bă, atât. Nu dați acum. Bun, guys. Bă, fugi, poate ești nebun. Doamne, ce nebun.
Mersi, Yasuo. Yasuo, prietenul meu. Ce... Ba. Am nevoie de ultimată. Să o pun aici. Bun. Mamă, cât i-am dat cu Q. Băi, e bine! Deocamdată, unde ni-s... Oh, am scăpat la limită. Uite ce între două... Am o să zice cu Timo. Te faci așa invizibil între două ciuperci. Ori vine din partea, ori din asta, e gata. Sigur moare. N-are nicio șansă, vă zic eu. Poate să aibă level 200. Nu scapă. Ah, nu mă pot băga. Aici. Gata. Bun. Double assist. Păi nu. Păi da, nu. Killing spree, Yasuo. Bă, deci mai avem șanse să câștigăm. Chiar dacă am început cu tângul. Bravo. Bun, bun, bun. Bă, Caitlyn. Nu ești ca nesâmsătă. Catarina, ce tot faci? Vezi să nu iei între craci. Yo, Yasuo. Citimo! Rup tot pe bot. Haha. Să vedem dacă rezolvăm ceva. Merem pe Kayle, butul, da. Bă, sper că am dat Q pe el. Holy shit. Bun, opa. E blitz. Hai bă, amândoi, toți trei. Bă, hai că e bine. Bun, mersi de bănuți, minionilor. Este foarte bine, bine, bine. Când vin bănuții la mine, mine. Bun. Bravo. Place. Hai mă, să ajutăm și noi la turn. Poate îl furăm. No. Oh yeah. Oh da. Ah, și-a dat ult. Bun. Bun. Good job, my team. Caitlyn, ce tot faci? Hai pe aici să-ți dau între craci. Cu ciuperca mea otrăvită. Te fac acum zăpăcită. Bag-te, mersi. M-aș băga pe ea. Trebuie să vină pe aici. Rise, ce faci tu? Ah. Nu-i cam bine deloc. Nu. Bă, Rise, ăla-i plac. Ah, perfect, vine aici, fac kill. Ah, nu mă bag. Mori, te rog. Bun, am spus. Bravo, team.
Bă, intrăm. Hai pe Blitz. Pe Blitz. Bun. Bă, ba, atât, mersi. Oh, nu. Bun. Ăla moare. Sau nu? Bun. Oh my god. Mor. Nu. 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 Deci, nu. N-O. N-O. Sau N-O. No. Câștigam, fraților, de ce nu mai aveți chef să jucăm? Dar cam atât a fost și pentru episodul de astăzi. Timo is the best. Nu uitați, până data viitoare, lăsați un comentariu cu părerea voastră și vă aștept aici. Salut!